În august 1911, lumea artei este zguduită de un eveniment care, la început, pare imposibil. Cea mai cunoscută pictură din Franța dispare fără urmă. Este vorba despre Mona Lisa, expusă în Muzeul Louvre. Dar povestea nu începe în ziua furtului. Ca să înțelegi cât de absurd a fost totul, trebuie să înțelegi contextul. La începutul secolului 20, Louvre-ul nu era fortăreața de securitate pe care o știm azi. Era un muzeu mare, dar sistemele de protecție erau aproape inexistente. Tablourile erau scoase frecvent pentru fotografii sau restaurări, iar personalul intra și ieșea fără controale stricte. Practic, dacă demonstrai că lucrezi acolo, nimeni nu te oprea. Iar Mona Lisa, deși apreciată, nu era încă cel mai celebru tablou din lume. Era importantă, dar nu avea aura de astăzi. Totul se schimbă în dimineața zilei de 21 august 1911. Un pictor vine la Louvre să lucreze și observă ceva ciudat. Locul unde ar trebui să fie tabloul este gol. Inițial, nu intră în panică. Era normal ca operele să fie mutate temporar. Întreabă un paznic. Nimeni nu știe nimic. Trec ore. Situația devine suspectă. În cele din urmă devine clar. Tabloul nu este la fotografi, nu este la restaurare, nu este nicăieri. A dispărut. Panica se instalează. Louvre-ul este închis. Poliția franceză începe una dintre cele mai mari anchete ale epocii. Dar problema era una fundamentală. Nu exista niciun martor clar, nici o spargere spectaculoasă, nici o urmă evidentă. Pur și simplu, tabloul nu mai era acolo. Cum furi un tablou din cel mai mare muzeu al Franței fără să te vadă nimeni? Ancheta ia rapid amploare. Sunt interogați artiști, colecționari, angajați. Presa transformă cazul într-o obsesie națională. La un moment dat, chiar și Pablo Picasso ajunge suspect. Nu pentru că existau dovezi solide, ci pentru că era implicat într-un cerc artistic care mai cumpărase obiecte furate din muzeu. Este interogat, dar în cele din urmă eliberat. Timpul trece, zilele devin săptămâni, săptămânile devin luni. Nimic, cazul rămâne un mister total. În lipsa oricărei piste apar teorii. Hoț profesionist, conspirație internațională, colecționari bogați care au comandat furtul. Adevărul era însă mult mai simplu. Hoțul era un om banal, Vincenzo Perugia. Perugia era un muncitor italian care lucrase la Louvre. Instalase, ironic, chiar vitrinele de protecție pentru unele opere. Cunoștea clădirea, coridoarele, obiceiurile angajaților. Știa exact unde sunt punctele slabe. În ziua furtului intră în muzeu ca în orice altă zi. Poartă haine de muncitor. Nimeni nu-l oprește. Se apropie de tablou. Îl dă jos de pe perete. Îl duce într-o zonă mai retrasă. Scoate pictura din ramă. Opera în sine este relativ mică. O ascunde sub haină. Și pleacă. Fără alarmă, fără urmărire, fără suspiciuni. Este genul de furt care pare imposibil tocmai pentru că este atât de simplu. După ce iese din muzeu, Perugia duce tabloul în locuința sa din Paris. Îl ascunde într-un cufăr și acolo rămâne. Zilele trec, apoi lunile, apoi anii. În tot acest timp, Franța caută disperată tabloul, iar hoțul îl are la câțiva kilometri distanță. Dar de ce a făcut asta? Perugia susține că motivul a fost unul patriotic. Credea că Leonardo da Vinci a fost nedreptățit și că tabloul ar trebui să se întoarcă în Italia. În realitate, lucrurile sunt mai nuanțate. Nu există dovezi clare că a acționat din pur patriotism. Este posibil să fi fost și o combinație de oportunism și dorință de bani. După aproape 2 ani, decide să facă pasul final. În 1913, Perugia pleacă în Italia și contactează un galerist din Florența. Îi spune că are tabloul și că vrea să-l returneze. Galeristul devine imediat suspicios. Cere să vadă pictura. Când o vede, își dă seama instantaneu că este originalul. În loc să negocieze, anunță autoritățile. Perugia este arestat pe loc. Cazul se închide aproape la fel de brusc cum a început.
Mona Lisa este recuperată și prezentată publicului în Italia, unde este întâmpinată ca o eroină națională, apoi trimisă înapoi la Muzeul Louvre. Dar partea cea mai interesantă nu este furtul în sine, ci consecințele lui. Înainte de 1911, tabloul era apreciat, dar nu domina cultura populară. După furt însă devine un fenomen global. Ziarele din întreaga lume scriu despre el. Oamenii vin la Louvre nu să vadă tabloul, ci locul gol unde fusese. Paradoxal, absența îi crește faima. După recuperare, interesul explodează. Mona Lisa devine nu doar o operă de artă, ci un simbol, un mister, un mit. Astăzi, milioane de oameni stau la coadă să o vadă, protejată de sticlă antiglonț, supravegheată constant într-un sistem de securitate extrem. Totul pentru un tablou care, la un moment dat, a fost furat pur și simplu pentru că nimeni nu era atent. Furtul din 1911 nu a fost doar un jaf, a fost momentul în care s-a născut legenda. Uneori, istoria nu transformă doar evenimentele în povești, ci poveștile în simboluri care rezistă peste secole. Povestea furtului se oprește aici, dar misterele istoriei abia încep. Dacă vrei să afli și alte adevăruri uitate, apasă butonul de abonare și rămâi alături de mine pe canal. Fiecare episod nou te aduce mai aproape de esența evenimentelor care au marcat lumea.